Ah. Hey. Dar totuși e leacă de bălegare, da. Avem acum de mâini gata. Schimbăm locația. Ieșim la Șivița. O luai hierul, o luat tot, am săpat, o luai hierul și acum ăsta șeful i-a zis, dă-i un sfert din bani înainte. După aceea când începi să spui cofragul, îmi dai jumătate. Ca să poată să meargă în raport. Și nu. Nu dă bani, acum, na, da, dacă îți vadă fierul ce faci cu el. Dar n-are loc unde să-l mai bagi acolo. N-are, doar să ducă la Smardan la el, că acum e casa ta aici, să intre, să ducă în spate. Și ai mă, odată am descărcat 6 tone și odată, ultima dată, am descărcat 15 tone. Păi acolo e tonajul, încă trebuia să mai vină fier, astea numai ce vine structura jos. Dar ca să pui tu în sus, iar la placă, iar... Bine, acolo, atâta facem, cum e casa ta, nu facem cu etaj. Da, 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 cam așa, da, așa este. Da. Cu hol pe mijloc, un hol din... Are un hol de aici și până pe mâini scaunul tău, așa. E hol mare. Da.